Salut și bine v-am găsit la primul video din anul 2026. Acest videoclip este dedicat pieței Forex și primelor mele tranzacții din anul 2026. Astăzi o să vă dau niște sfaturi, dacă vreți să vă apucați de această carieră, ce să faceți, ce să evitați pentru început și vă vom face o mică analiză în mare parte cum tranzacțiile mele au atins take profit-ul și cât profit am făcut eu în prima lună din anul 2026. Unul la mână. Trebuie întâi să alegeți ce tip de trader vreți să fiți. Deoarece sunt foarte multe tipuri de traderi și foarte multe strategii și dacă nu știți exact ce vreți să învățați, o să vedeți când vreți să aplicați o strategie în piață și aveți cunoștințe din mai multe strategii, o să vedeți că nu o să se lege și nu o să înțelegeți nimic din grafic și o să fie prea plin cu foarte multe semne, și nu o să înțelegeți absolut nimic. Doi la mână, după ce ați învățat ce tip de trader vreți să fiți, învățați strategia tipului vostru. De exemplu, eu fac day trading. Dacă eu sunt la început de carieră și am ales, mie mi se potrivește day trading, pe atunci eu să învăț strategii strict doar de day trading. Nu o să învăț despre scalping sau alte chestii care sunt irelevante. Fac o mică paranteză, nu vă chinuiți să învățați toate denumirile. Trebuie să învățați exact ce face acel lucru. Adică, de exemplu, la rezistență vreau să-i pun acoperiș și la suport fundație, este problema mea. Nu vă chinuiți să învățați denumirile și trebuie să învățați exact ce face acel lucru. După aceea, trebuie să aplicăm în piață ce am învățat. În primul rând, trebuie să începem cu bazele. Ce înseamnă un suport, o rezistență, un trend, că trendurile noi trebuie să tranzacționăm pe baza trendurilor. Adică o mică bază trebuie ca să aveți. Și de-abia după aceea începeți să analizați în piață. Nu să intrați cu bani în piață și să faceți tranzacții. Deoarece la început nu aveți cum să aveți cunoștințele necesare ca să puteți să faceți tranzacții. E ca și cum ați paria la jocuri de noroc. E ca și cum ai intra în ring fără să ai antrenamente în spate. Deci nu ai voie să intri în piața Forex dacă n-ai o bază, o strategie, un risk-reward bine pus la punct, n-ai ce să cauți să intri în tranzacție. Unul la mână. Nu vă împrumutați cu bani ca să intrați în piață. Doi la mână. Nu vă băgați economiile în piața trading. De ce să nu vă băgați bani în piața trading la început? Deoarece în piața trading banii se fac în procente de suma pe care o aveți. De exemplu, să ziceți că deja aveți cunoștințele necesare, baza, strategia, risk-reward-ul, aveți o disciplină și tot ce are nevoie un trader ca să poată să facă tranzacții. Și aveți un capital. Hai să punem 100 de euro. Tu cu 100 de euro nu poți să faci zeci de mii de euro. E normal. Adică, noi riscăm un minimum de risk-reward, trebuie să riști 1% din cont și faci profit 3% din cont. Adică, dacă eu am 100 de euro, eu maxim pot să pierd în acel cont 1 euro, să fac profit maxim 3 euro. Deci, practic, e nesemnificativ pentru o sumă atât de mică. Dar, dacă vorbim de conturi de sute de mii de euro, atunci se simte și înțelegi, se merită. Dar te gândești acum, nici tu, nici eu, nici X, Y, Z n-avem acea sumă de bani. De unde să fac suma asta de bani? Eu am învățat trading, dar n-am cum să fac suma asta dintr-un job normal. O sumă atât de mare. Însă, avem noroc că suntem în anul 2026 și avem tot felul de oportunități. De la ChatGPT, de la ne-a uitat pe YouTube să acumulăm toate cunoștințele necesare, la firme care te finanțează. Dar asta e deja alt capitol care deja trebuie să vă intereseze după ce aveți o bază în trading. Fac o paranteză ca să aveți voi un minim de cunoștințe. Aceste firme te finanțează, de exemplu, tu plătești o taxă și te finanțează cu o sumă de bani. Iar apoi tu pe retrageri, când trebuie să treci niște teste, niște pași, niște etape ca să poți să arăți că ești profitabil și după aceea îți dau un cont. Tu din profitul din contul acela tu rămâi cu 80%.
Și apoi din aceea 80% trebuie să plătești taxe la stat. Nimeni nu-ți plătește ție taxe la stat. Însă deja asta e după ce aveți deja cunoștințele necesare. Cel mai important, trebuie să vă focusați, mai ales la început, pe tranzacții și nu pe bani. Deoarece banii vin pe rezultatul tranzacțiilor pe care le facem. Că piața merge exact unde vrea ea, nu unde vreau eu și tu. Adică noi anticipăm piața, până unde s-ar duce, dacă ar urca, dacă ar scade, pe baza știrilor, pe baza analizei tehnice și de-apoi banii vin pe rezultatul tranzacțiilor. Adică mie dacă pe o tranzacție, eu să zic că vreau să fac 1000 de euro și mie pe tranzacția aia îmi permite să fac 800 de euro. Și eu zic nu mă, cu siguranță ajunge la 1000 de euro și eu pun take profitul la 1000 de euro. Piața ajunge la 800 de euro și eu nu am avut take profit acolo până în zona cheie. Și pe piața respinge exact opusul și mi-am luat stop loss-ul. Deci nu trebuie să ne focusăm pe bani, trebuie să ne focusăm întâi pe tranzacții. Și de-abia după aceea, după tot ce ați învățat și aveți o bază bine pusă la punct, de-abia atunci veți înțelege cum stă exact treaba în trading. Dacă vreți să intrați în piața trading, trebuie să aveți ambiție, o determinare, o foame de bani, adică foamete de indiferent de ce se întâmplă, ce să aduce, eu învăț în continuare. Adică nu trebuie să vă așteptați să faceți bani în, nu știu, într-o lună, 2, 3, într-un an. Deoarece nici dacă vrei să te faci medic, dacă vrei să te faci avocat, dacă vrei să te faci profesor, dacă vrei să te faci frizer, nu poți să faci bani din prima. Întâi trebuie o foarte multă muncă în spate ca să poți să ai rezultate. E așa stă și în trading. În trading, întâi trebuie ca să muncești, trebuie să înveți, trebuie să te lupți cu tine însuți, că practic lupta e cu tine însuți. Fiindcă noi nu controlăm piața, noi ne controlăm pe noi. În cariera de trader, tu dacă vrei să faci bani, întâi trebuie să te stăpânești pe tine. De-abia după aceea vei putea să faci bani în trading. Acum, haideți să începem și să vă arăt tranzacțiile pe anul acesta. Tranzacțiile pe anul acesta sunt 3 la număr și vă voi explica în mare parte cum am făcut tranzacțiile, cum am analizat piața, de ce am intrat în poziție de sell, am avut 3 tranzacții în poziție de sell și hai să dăm drum. După cum bine vedem, avem cele 3 tranzacții pe care le-am făcut anul acesta. Primele 3 tranzacții care am avut 3 take profituri spre binele nostru. Și după cum vedem, o să vă atașez acum lateral tranzacțiile de pe MetaTrader, să vedeți că nu sunt niște tranzacții, ci niște analize făcute după ce s-a întâmplat în piață, cum fac majoritatea traderilor care vă explică. Și un punct foarte important pe care am uitat să-l precizez, nu vă dați banii pe cursuri. Dacă aveți o sumă de bani strânsă sau vreți să vă împrumutați, mai bine nu faceți. Dacă aveți niște economii strânse și vreți să-i dați pe un curs, mai bine scoateți iubita în oraș sau prietenii, dați o bere la tovarășii voștri și vă bucurați de acei bănuți. Deoarece suntem în anul 2026 și slavă Domnului avem toate tururile să învățăm despre orice meserie. Avem YouTube-ul, ChatGPT-ul și multe altele care ne ajută să învățăm despre orice. Adică e foarte simplu în secolul acesta ca să putem să învățăm despre orice domeniu, însă trebuie doar muncă. Adică dacă voi credeți sau aveți impresia că vă cumpărați 2-3 cursuri de Justice Trading, nu. Adică poți să ai toate cursurile din lume. Până nu faci practica și nu vezi exact piața și ce se întâmplă în piață și sentimentele pe care trebuie să le stăpânești când faci trading, e degeaba. Adică decât să dați banii pe cursuri, mai bine vă pierdeți câteva ore și învățați despre trading. V-am zis, avem toate tururile necesare pentru a învăța fără să dăm bani aici colo pe cursuri de la oameni care ori nu fac bănuți din trading și au câteva cunoștințe, ori fac bani doar de pe cursuri. Acum, Doamne ferește, poate sunt oameni care oferă cursuri și înveți din ele și te ajută, însă nu bag mâna în foc că toate te ajută și poți să înveți și singur. Eu am învățat singur. Oricum, haideți să trecem la tranzacțiile și analizele pe care le-am făcut eu anul acesta. Și acum avem cele 3 tranzacții și vedem exact cum am intrat eu și de ce am intrat în poziție de sell.
În primul rând am analizat că suntem într-un trend descendent. Trendurile sunt zone, nu liniile simple pe care le trasezi tu pe grafic. Sunt niște zone care resping. Sunt niște rezistențe înclinate. Exact astea sunt trendurile sau suporturi înclinate. E simplu. Să nu vă complicați. Adică dacă învățați suportul și rezistența, învățați și trendurile. Sunt zonele care resping piața. Avem 1, 2, 3 respingeri. Iar din a patra am intrat noi în acțiune anul acesta. De ce am intrat în poziție de sell aici? Nu doar că eram într-o zonă de respingere a trendului și am pus un Fibonacci din maxim în minim și după cum bine vedem că suntem într-o zonă importantă a retragerilor Fibonacci, 62,70. Asta este strategia mea pe care o aplic și în această zonă, 90% din cazuri, respinge piața Fibonacci exact cum trebuie. Și pe lângă acest lucru am observat că suntem și într-o zonă de rezistență, deoarece piața în trecut a respins din această zonă. Avem aici o primă respingere și după aici o retestare. Și pe baza retestării eu am intrat într-o poziție de sell. Să ștergem acestea de pe grafic să ne fie mai ușor și mai simplu. Să vedem a doua tranzacție. A doua tranzacție este o oglindă cu aceasta alta. Eram în trend descendent, am pus un Fibonacci din maxim în minim, am observat că suntem iarăși în zona de 62,70 respingere și am intrat încă într-o poziție de sell. Iar a treia tranzacție, ce să vedem? Exact același lucru. Am pus un Fibonacci din maxim în minim și am văzut că respingem tot din exact același nivel, 62,70, și am intrat iarăși încă să maximizăm profitul, încă într-o poziție de sell. Take profitul l-am pus într-o zonă de suport anterioară, adică într-o zonă unde am avut respingeri în trecut. Am analizat și am pus zona de suport și am pus take profitul în zona de suport. Acestea sunt cele 3 tranzacții făcute la începutul anului 2026 și mă bucur de acest profit. Dacă tot vă întrebați care e profitul, din păcate, dacă chiar vreați să aflați suma, nu o să vă zic. De ce? Deoarece eu consider că nu e important să vă zic ce sume de bani fac eu în trading și e important cunoștințele pe care vi le ofer cu ajutorul mini-videoclipului acesta și să furați anumite lucruri din strategia mea, ca să puteți să învățați să faceți și voi bani. Important e să învățați voi, nu să mă laud la voi cu ce sume de bani câștig sau pierd. În trading pierzi tranzacții, este normal, orice trader pierde din tranzacții, nu există un trader care are doar profituri, însă important este risk-reward-ul pe care îl folosiți voi în piață. Adică, mai pe scurt, mai pe înțelesul tuturor, cât risc și cât câștigi. Minimul trebuie să fie să riscați 1% și să câștigați 3%. Așa îți permite, de exemplu, dacă am 3 tranzacții consecutive pe pierdere, eu am minus 3% din cont. Și a patra tranzacție, dacă e profit, eu mi-am acoperit toate pierderile. Deci, practic, din 4 tranzacții, 25% procentaj de câștig din 4 tranzacții, eu sunt pe 0. Dacă aș risca 5, 10, 15% pe primele 3 tranzacții și pe a patra tranzacție aș face 10% din cont, aș fi pe minus. Corect? Deci, dacă vreți să intrați în această piață sau dacă sunteți deja, vă țin pumnii, multă muncă, mult respect, pentru că trebuie să oferi respect pentru cei care își riscă proprii bani pentru a face alți bani și ne vedem în următorul video.